seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la știrile Muntenia TV. Sunt Ana Maria Trăsnea și vă invit acum să vedeți care sunt principalele știri ale zilei. Fostul vicepremier și ministru de finanțe, deputatul de Giurgiu, Daniel Chițoiu, crede că economia își va reveni. Puțini români știu că proiectul european privind strategia Dunării a pornit de la fostul premier Călin Popescu Tăriceanu. Dublu eveniment cultural a avut loc joi la galeriile de artă Silvia Grosu-Jelescu în cadrul zilelor Muzeului Giurgiuvean. Și operatorii poștali din Giurgiu au început distribuirea cardului de sănătate. Giurgiuvenii nu s-au înghesuit să cumpere bilete pentru primul meci în grupele Europa League. Foarte puțină lume știe probabil că unul dintre cele mai ambițioase programe europene, cel privind strategia Dunării, a fost gândit și inițiat de fostul premier al țării, Călin Popescu Tăriceanu. Conform estimărilor oficialilor europeni, se așteaptă ca prin intermediul strategiei Uniunii Europene pentru strategia Dunării, în următorii 10 ani, cele 14 țări incluse să aibă la dispoziție, prin proiectele demarate, peste 700 de miliarde de euro. Prezent miercuri la Giurgiu, președintele Senatului României, Călin Popescu Tăriceanu, a ținut să reamintească faptul că unul dintre cele mai mari proiecte ale Uniunii Europene, cel privind strategia Dunării, a fost inițiativa sa din perioada când era premier al României. Acesta a ținut să precizeze că nu ar fi fost posibil ca o țară de dimensiunea României să promoveze un astfel de proiect fără sprijinul fostului cancelar federal al Austriei, Johannes Hahn. E vorba de strategia Dunării. Proiectul strategia Dunării l-am inițiat în perioada când eram prim-ministru. A fost un coautorat în final, l-am rugat pe omologul meu de la acea dată, primul ministru al Austriei, cancelarul Guvernului Federal al Austriei, să fie coautor la acest proiect, pentru că în acest fel aveam, să zicem, o asigurare în plus că acest proiect va fi bine receptat și susținut de Comisia Europeană. Și așa s-a și întâmplat. Președintele de atunci al Comisiei Europene, Barroso, la scurtă vreme după ce i-am adresat această solicitare, a aprobat proiectul de strategie al Dunării ca proiect de nivel european. Tăriceanu a ținut să sublinieze avantajele acestui proiect pentru Giurgiu și pentru toate județele dunărene din sudul României. Acesta a apreciat că punerea în practică a unor proiecte finanțate prin programul Strategia Dunării ar putea transforma Giurgiu într-un adevărat plămân al economiei capitalei. Dezvoltarea și reconstrucția porturilor dunărene. Și bănuiesc că acest lucru vă interesează, pentru că Giurgiu, după părerea mea, are un potențial extraordinar pe care nu l-a valorificat încă, datorită apropierii de București și ținând cont de faptul că Bucureștiul reprezintă 20% din economia României. Atenție! 20% din economia României este concentrată în București. Această economie trebuie să respire, adică are nevoie de importuri și de exporturi, pe care trebuie să le facă, sigur, fie pe cale ferată, fie pe cale rutieră, fie pe cale fluvială. Din această perspectivă, eu cred că Giurgiu poate să joace un rol foarte important să se transforme, cum s-ar spune, într-un plămân al economiei capitalei. Tot legat de acest subiect, fostul prim-ministru al României a ținut să precizeze că, în viziunea sa, la Giurgiu se impune construirea unui nou pod peste Dunăre care să facă față cerințelor actuale. Ținând cont că actualul pod are o vechime deja respectabilă și este depășit din punct de vedere tehnic și al traficului, după părerea mea, la Giurgiu se impune urgent construirea unui pod modern, cam cum este cel de la Calafat Vidin. Mai multe amănunte despre viziunea lui Călin Popescu Tăriceanu în ceea ce privește evoluția economică a județului Giurgiu și a României în general, dar și despre viața politică în pragul alegerilor prezidențiale, puteți afla urmărind în această seară o ediție specială consacrată acestui eveniment. Fost vicepremier și ministru de finanțe în guvernul USL, deputatul giurgiuvean Daniel Chițoiu a declarat ieri la Giurgiu că descreșterea economică este o realitate. Cu toate acestea, deputatul Chițoiu este optimist în ceea ce privește relansarea economică a României până la sfârșitul anului. Strategul politicii fiscale și economice a fostului guvern USL, deputatul de Giurgiu Daniel Chițoiu, care a ocupat și poziția de vicepremier și ministru de finanțe, nu a negat faptul că economia românească a înregistrat un deficit în primul semestru al anului, dar acesta crede că totul s-a întâmplat datorită faptului că executivul a ezitat să implementeze programul de investiții convenit cu mult timp înainte. Nu sunt cifrele false, eu cred că unul din motivele pentru care ritmul de creștere economică a scăzut în trimestrul 2 față de trimestrul 1,
a fost și faptul că nivelul investițiilor în economie prin alocări bugetare a fost foarte scăzut. După cum ați văzut, cifrele raportate de Ministerul de Finanțe arătau că deficitul bugetar la 31 iulie acestui an era de 0,2% din produsul intern brut. Cred că ăsta e unul din motivele principale pentru care ritmul de creștere economică nu a fost cel estimat. Daniel Chițoiu a mai declarat ieri, în vizita de la Giurgiu, că scăderea economică a României față de previziuni se datorează și unei rate de absorbție a fondurilor europene sub cea estimată inițial. Cu toate acestea, fostul ministru de finanțe crede că economia va cunoaște un trend ascendent în ultima perioadă anului dacă se vor debloca banii pentru investiții. Eu sper că în a doua parte a anului, care din punct de vedere ciclic, istoric, economia merge mai bine, în trimestrele 3 și 4, să recupereze decalajul din primul semestru al anului 2014, astfel încât nivelul de creștere economică să fie în jur de 3% în 2014. Sper că prin alocările bugetare și finanțările pe proiecte în semestru 2, guvernul să realizeze ceea ce am prevăzut. Avem acum un anunț de la APA Service. Având în vedere lucrările de reparație la coloana de apă, furnizarea apei potabile se va întrerupe în data de 26 septembrie, adică mâine, în intervalul orar 8-12. Afectați vor fi locuitorii blocurilor ansamblului de locuințe 1D de la 65 și până la 71 și cabinetele medicale individuale din strada Ierusalim 3000. În speranța că veți înțelege situația, APA Service vă roagă să vă asigurați necesarul de apă potabilă pentru această perioadă. O expoziție de fotografii și o lansare de carte a avut loc astăzi la galeriile de artă din centrul orașului Grosu Silvia Gelescu. Evenimentele s-au desfășurat în cadrul zilelor Muzeului Giurgiuvean, aflate la cea de-a 7-a ediție. Manifestările se vor încheia mâine cu o altă expoziție intitulată Colecții și colecționari, organizată în parteneriat cu Asociația Muzeelor și Colecționarilor din România. La vernisajul expoziției găzduite de galeriile de artă din centrul orașului au luat cuvântul atât organizatorii, reprezentanții ai Muzeului Giurgiuvean, cât și invitați pasionați de acest domeniu. Sunt din Slobozia Ialomița și de un an și ceva de zile mă ocup de Costi Casinte, de pozele dânsului. Eu le curăț, le digitizez și le pun pe net. Costi Casinte a fost un fotograf ialomițean, chiar din Slobozia. A participat la primul război mondial în calitate de fotograf oficial al Armatei Române, pentru că ulterior, în 1930, să-și deschidă un studio foto în Slobozia, unde a practicat până la pensionare prin 60. Al doilea eveniment din această zi a reprezentat lansarea celui de-al șaselea volum din colecția Biblioteca Giurgiuveană, coordonată de profesorul, publicistul și directorul Muzeului Județean, Teohari Antonescu. Basarabescu n-a fost atras de presa propriu-zisă, a făcut câteva mici încercări, câteva portrete printr-un ziar politic al vremii, în care a ironizat pe profesorii săi de la litere și filozofie, în special pe Dimitrescu Iași, ceea ce după aceea a regretat. Povestește despre întâlnirile lui absolut decisive pentru cariera lui ulterioară cu Bogdan Petricecu Hajdeu, cu Titu Maiorescu, pentru care are un cult, o adevărată venerație. După acest volum, Dan Mucenic pregătește lansarea a încă 3 cărți, eveniment ce va avea loc chiar luna viitoare. A doua carte va fi o integrală lirică antumă a poeziei lui Emil Gulian, datorată profesorului Emil Talianu, aici de față, iar a treia este o carte pe care am și anunțat-o pe copertă, editarea unui manuscris al scriitorului giurgiuvean din zona Comunei Gogoșar, Stancu Nedea. În cadrul zilelor Muzeului Giurgiuvean a fost organizată ieri o expoziție inedită. Cei pasionați de istorie au putut vedea expuse mai multe reviste, ziare și cărți din perioada în care România s-a aflat sub conducerea lui Nicolae Ceaușescu. Pentru a realiza această expoziție, Muzeul Județean Teohari Antonescu a colaborat cu Arhivele Naționale, cu muzeografi importanți, dar și cu alte persoane care dețin în colecțiile personale astfel de materiale de presă și nu numai. Muzeograful Mircea Alexa a prezentat miercuri giurgiuvenilor veniți la Muzeul Județean o expoziție intitulată Din istoria presei politice românești, care cuprinde documente, reviste și ziare din perioada în care la conducerea României s-a aflat Nicolae Ceaușescu.
fost un ciclu din vasta colecție de periodice a muzeului, strânsă cu trudă în zeci de ani. Am hotărât să facem acest ciclu de expoziții din presa politică a muzeului, întărită cu piese, nu excludem pe nimeni, din colecții private, din colecțiile altor instituții. Am colaborat cu arhivele, cu colecții școlare, cu colecțiile muzeografilor și la altor cetățeni. Piesa de rezistență a expoziției a reprezentat un fragment din zidul Berlinului. Acesta a căzut în noiembrie 1989, moment la care s-a considerat prăbușirea comunismului în Europa. Avem un fragment din zidul Berlinului care a căzut în noiembrie 89, de acolo pe principiul dominoului a căzut tot, îl vedem acolo. Sigur, este o bucată simbolică adusă prin bunăvoința unui mare prieten al nostru și mare prieten al muzeului, inginerul Prodan. Iubitorii de istorie și cei care sunt interesați de perioada comunistă sub Ceaușescu sunt așteptați să vină să vizioneze interesanta expoziție. Vești bune pentru giurgiuveni, primele carduri de sănătate se pare că au ajuns și în orașul nostru. Conform graficului de predare-primire, vor fi preluate de rețeaua postală câte 600-700 de carduri per zi, în 5 tranșe pentru fiecare județ. Mult așteptatele carduri de sănătate au început în sfârșit să fie distribuite, primele ajungând deja în buzunarele asiguraților din sistem și din județul Giurgiu. Începând din această săptămână și în județul Giurgiu s-a început distribuția cardului național de sănătate. În județul Giurgiu se vor primi 164.088 carduri care sunt produse de Imprimeria Națională în totalitate. Au fost preluate de un reprezentant al Casei de Sănătate și vor fi distribuite prin Compania Națională Poșta Română. În situația în care, după minimum 2 prezentări la domiciliul asiguratului, dovedite pe baza avizului de transmitere, cardul nu a putut fi predat, acesta va fi înapoiat Casei de Asigurări Teritoriale, în evidența căreia se află asiguratul. Avizul pe care operatorul poștal îl lasă la domiciliul asiguratului, în cazul în care nu va fi găsit, va conține numărul de telefon al factorului poștal, astfel încât asiguratul să îl poată contacta pentru a stabili intervalul orar în care poate reveni în zilele următoare pentru a-i preda cardul de sănătate. Reprezentanții ai Poștei Române, în speță factorii poștali, se vor deplasa la domiciliu viitorului posesor de card al asiguratului, maxim de 2 ori. Dacă la prima prezentare nu va fi găsit acasă sau nu poate să eu știu, intre în posesia lui, atunci îi va lăsa un număr de telefon la care să fie contactat și dacă nici după a doua prezentare nu va intra în posesia cardului, atunci va fi predat în 10 zile la Casa de Sănătate Județeană la noi. Cardul Național de Sănătate arată exact ca un card bancar cu un chip incorporat și la vederea are scrise numele și prenumele, un cod de asigurat, un număr al cardului și data expirării. Cardul de sănătate va fi înmânat titularului în baza unui act de identitate și a semnăturii de primire. După ce va intra în posesia cardului de sănătate, asiguratul îl va prezenta pentru activare la prima vizită la un furnizor de servicii medicale. Aflat la acest aniversar, Cenaclul Literar Luceafărul împlinește astăzi 65 de ani de existență. Fondat în 1949 de profesorul și omul de alasă cultură Marinel Marinescu, Cenaclul Luceafărul a devenit un loc de întâlnire spirituală sub semnul literaturii și a artei. Astăzi, Cenaclul reunește oameni de cultură, elevi, profesori, cu toții dându-și întâlnire lună de lună sub egida serilor de literatură încetate. Seriile de literatură și artă în cetate au devenit un adevărat reper în calendarul vieții culturale giurgiuvene, atrăgând numeroși iubitori de cultură și de carte. De-a lungul existenței sale, Cenaclul Luceafărul a promovat creația literară autentică, încurajând tinerile talente și răspândind în diferite colțuri ale țării creația scriitorilor giurgiuveni, valorile vieții culturale artistice din sudul literar, care i-a dat pe Crainic, pe Bolintineanu, pe Tudor Vianu, Ion Vina sau Petre Ghelmez. Astăzi, Cenaclul Literar Luceafărul împlinește 65 de ani de existență în cetate. Este o aniversare frumoasă. Aș
vrea să urez tuturor creatorilor giurgiuveni, scritorilor locali, iubitorilor de literatură, tuturor giurgiuvenilor care trec pragul întâlnirilor spirituale organizate de noi, un la mulți ani din suflet. Acest eveniment aniversar va fi marcat de editarea unui volum de carte intitulat Remember Literar, Cenaclul Luceafărul în pagini de presă. Momentul aniversar va fi marcat de editarea volumului Remember Literar, Cenaclul Luceafărul în pagini de presă, volum aflat în lucru la editura bucureșteană Amur Sentimental, care va conține articole, cronici de cenaclu, cronici literare, aspecte fotodocument, care au apărut în presa locală și națională de-a lungul anilor. Giurgiuvenii pot verifica dacă sunt sau nu asigurați în sistemul de sănătate direct pe internet. La dispoziția tuturor românilor se află o aplicație care ne permite să aflăm dacă figurăm sau nu pe lista unui medic de familie. Iată cum funcționează această aplicație. Românii pot verifica dacă sunt sau nu asigurați în sistemul de sănătate direct de pe internet. Se pare că există la dispoziția tuturor cetățenilor un site propriu, o aplicație care ne permite să aflăm direct dacă figurăm pe lista unui medic de familie. Pacienții pot verifica online, direct de pe platforma Casei Naționale de Asigurări de Sănătate. Persoanele care sunt interesate să afle dacă mai sunt asigurați sau nu în sistemul de sănătate pot face acest lucru direct din fața unui calculator. Pacienții pot verifica online pe platforma Casei Naționale de Asigurări de Sănătate dacă sunt asigurați sau nu la sistemul public de asigurări sociale de sănătate. Măsura este menită să vină în sprijinul asiguraților care nu mai trebuie să facă un drum la casa de asigurări pentru a cere adeverința de asigurat, atât timp cât există un instrument la îndemâna tuturor furnizorilor de servicii medicale pentru a verifica dacă cel care solicită serviciul este asigurat sau nu. De asemenea, medicii vor verifica online dacă o persoană care necesită servicii medicale, medicamente, îngrijiri la domiciliu și dispozitive medicale, cu excepția celor din pachetul minim de servicii medicale, va avea calitatea de asigurat. Data de 25 septembrie ne aduce în atenție lumea actoriei, aceasta fiind marcată de trei nume cunoscute la nivelul întregului mapamond. Will Smith, Michael Douglas și soția acestuia, Catherine Zeta-Jones, sunt cei trei actori ce s-au făcut remarcați prin profesionalismul de care au dat dovadă în fiecare producție în care au făcut parte. Flacco, you know you're not supposed to be north of Canal Street. Who is Flacco? Just relax, punk. They're looking for me, not you. Crazy, right? Two grown men talking to the wall, wall talking back. It's a mess. But hey, don't even worry about it. Will Smith, un afroamerican, s-a născut la 25 septembrie 1968 și a fost crescut în Philadelphia de Vest. Primele două filme în care a jucat au fost de mare succes, Independence Day, unde juca rolul unui pilot de luptă curajos și încrezător, și Men in Black, unde rolul comic și încrezător al agentului J l-au făcut pe Smith să aibă parte de foarte multe aprecieri, chiar dacă inițial acesta a refuzat rolul. Cele două filme i-au stabilit lui Smith o reputație comercială, iar mai apoi a început să joace roluri principale la câteva filme de succes ca Men in Black 2, Bad Boys 2, Hitch și I, Robot. De asemenea, Smith a lansat și melodii, cele mai notabile dintre acestea fiind tema Men in Black și coverul melodiei Just the Two of Us. Cuplul Michael Douglas, Catherine Zeta-Jones s-a aflat mereu în atenția publicului și a presei, unul dintre motive fiind diferența de vârstă dintre aceștia. Michael Douglas s-a născut la 25 septembrie 1944 în New Jersey. Un star de primă mărime, remarcabil producător și membru al uneia dintre cele mai celebre familii. Își începe cariera în 1970 și interpretează personaje tăcute și sensibile, spre deosebire de tatăl său care își crease o imagine de macho, iar acest lucru i-a permis să-și câștige o identitate. Mai târziu devine producător de film și își creează propria companie. Din 1996 trăiește o frumoasă poveste de dragoste alături de Catherine Zeta-Jones, din care au rezultat și doi copii. Soția acestuia, Catherine Zeta-Jones, este născută la 25 septembrie 1969, o actriță britanică de film, ce datorită profesionalismului de care a dat dovadă în fiecare film jucat, odată cu prestația musicalului Chicago, a primit premiul Oscar. Aceasta a început să devină cunoscută pe plan internațional odată cu rolurile sale din miniseria Titanic sau din producția regizorului Steven Spielberg, The Mask of Zorro. Începând cu 1998, lui Catherine Zeta-Jones i-au fost oferite un număr foarte mare de roluri alături de actori celebri. There are a million reasons not to like Orin Little. Touch my car and I'll have you spayed. Neuter. For Pete's sakes, cut their hair. Is what you're gonna say really worth what I'm about to say back? Just ask everyone. Complain to the manager. We have. Well, did she happen to mention that
I own this building? He's a little insensitive. I'm 65. I have sold houses older than you, all right? In a lot worse condition. That makes me feel good. Not bad. Not bad at all. Cu Salzburg nu este de un real interes, fie austriecii nu se ridică la nivelul Lyonului. Cert este că astăzi, din prima zi de vânzare a biletelor, cu greu s-au vândut câteva sute de tichete pentru primul meci din istoria orașului Giurgiu, în cupere Europa League. Dacă miercuri biletele pentru grupele Europa League erau de găsit doar la casele de la stadionul Marina Nastasovici, joi au fost puse în vânzare și la cele două ghișee din piața centrală și de pe strada Tineretului. Cu toate acestea, giurgiuvenii nu s-au înghesuit să-și achiziționeze tichete și este foarte posibil ca la meciul cu FC Salzburg, arena din Giurgiu să fie pe jumătate goală. Continuând tradiția meciului cu Olympic Lyon, suporterii ce-și vor achiziționa bilete pentru confruntarea cu austriecii vor primi acces și la următorul meci din campionat disputat acasă, cel cu Viitorul lui Hagi. Oficialii clubului au stabilit prețul biletelor pentru primul meci din grupele Europa League din istoria orașului Giurgiu între 15 și 45 de lei, un pachet pentru toate jocurile fiind între 45 și 135 de lei. Fanii dracilor negri își pot achiziționa și fulare la prețul de 30 de lei, dar și tricouri cu echipa lor preferată la 80 de lei. Dezamăgiți sau nu de ultimele rezultate, giurgiuvenii speră în forțele Astrei și așteaptă o victorie din partea echipei. Vă duceți la meci, cum vi se pare prețul biletelor? Păi la Liga pentru Europa, normal că sunt prețuri acceptabile, mai ales dacă am și abonament. Eu am abonament și am reducere. Acceptabil, e foarte bun. Ce așteptări aveți dumneavoastră de la echipa noastră locală? Păi trebuie să facă schimbări. Să se schimbe concepția cum a jucat față de ultimul meci. Deci e aici ligă. Sper să bată. Dezamăgit de ultimele rezultate? Sincer, nu prea. La nivelul de oraș, e ok. Sperăm să bată. Sperăm să bată, da. Eu știu, cu 2-0, cu 2-1, dar în orice caz, cel puțin 3 puncte la fiecare meci. Dezamăgit de ultimele rezultate? Puțin, puțin, da. Mai ales că unii jucători au înțeles de la 4 ori că nu vor să joace. N-are cum, dacă are rezultate, ați văzut că a venit lumea la stadion, nu-ți vine. Patronul e supărat, toți sunt supărați. Dacă sunteți curioși să aflați care va fi starea vremii în următoarele ore, urmăriți imediat rubrica meteo prezentată de colega mea, Alexandra Gurgu. Domnilor și domnilor, bine v-am găsit la rubrica Meteo. După ziua de astăzi însorită, în această noapte norii se adună încet, însă nu vor fi condiții de precipitații. Mercurul din termometre va indica valoarea de 10 grade Celsius. Ziua de mâine va fi una mohorâtă și rece, doar cu 16 grade la prânz. Meteorologia anunță ploi care se vor întinde pe tot parcursul zilei. Acestea au fost datele despre vreme. Sunt Alexandra Gurgu și vă doresc o seară cât mai plăcută. Haideți să revedem acum principalele titluri ale serii. Fostul vicepremier și ministru de finanțe, deputatul de Giurgiu, Daniel Chițoiu, crede că economia își va reveni. Puțini români știu că proiectul european privind strategia Dunării a pornit de la fostul premier Călin Popescu Tăriceanu. Dublu eveniment cultural a avut loc joi la galeriile de artă Silvia Grosu-Jelescu în cadrul zilelor Muzeului Giurgiuvean. Și operatorii poștali din Giurgiu au început distribuirea cardului de sănătate. Giurgiuvenii nu s-au înghesuit să cumpere bilete pentru primul meci în grupele Europa League.
Jurnalul Muntenia TV se încheie aici. Eu sunt Ana Maria Trăsnea, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți însă cu noi imediat după știri. Urmează o ediție specială dedicată vizitei de ieri a fostului premier al României, Călin Popescu-Tăriceanu, la Giurgiu. Așadar, rămâneți cu noi. O seară frumoasă să aveți pe curând!